Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Cum ar trebui să decriptăm graba lui Putin și a Kremlinului de a forța un deal favorabil, o înțelegere favorabilă în Ucraina și, bineînțeles, prin prisma administrației Donald Trump, care este presată, agent Krasnov este presat de către Putin, să obțină, cumva să strângă Ucraina așa într-o menghină și să obțină concesii teritoriale din partea Ucrainei, care în momentul de față nu sunt necesare a fi acceptate nici de către Ucraina, nici de către Europa, nici de către lumea liberă. Lumea liberă, când spun, acum cu părere de rău pentru prietenii din Statele Unite ale Americii și cu toată simpatia mea, fosta mea simpatie față de America, în continuare simpatie față de poporul american, simpatia fostă la trecut față de administrația Trump, administrația Donald Krasnov Trump. Deci cu toate aceste lucruri trebuie spus că Statele Unite ale Americii nu mai face parte din lumea liberă. Nu mai face parte, de-aia am exclus-o și până când nu se vor întrema, nu se vor pune pe picioare, voi continua să vorbesc lucruri mai puțin plăcute, lucruri deranjante pentru mulți. Sunt convins că foarte mulți dintre voi, și eu sunt pro-american și am fost pro-american, dar nu sunt pro-administrația Donald Krasnov Trump. Deci, toată această presiune care se pune pe Ucraina și pe Europa, și ați văzut la rampă ieșirea săptămâna trecută a acelei strategii americane, care este o strategie anti-Europa și anti-lume liberă, trebuie citite în acest cadru, în acest cod. Da? Trebuie decodificat. Pentru că, de ce se grăbește Rusia să obțină rapid o înțelegere favorabilă? Ucrainenii au descoperit o nouă vulnerabilitate maximă a Rusiei și atacă flota și rafinăriile de petrol din Marea Caspică. Deci nici în Marea Caspică nu mai sunt în siguranță în momentul de față rafinăriile rusești, după ce în Marea Neagră au fost deja 3 incidente, așa cum știți. V-am prezentat săptămâna aceasta într-un material un incident, o avarie împotriva petrolierului rusesc Dasha. Nu o să lungim, trecem la subiectele principale ale analizei noastre de astăzi. Ahile a distrus conducta prin care inamicul Rusia a intrat în Kupiansk. Foarte interesant, este un regiment ucrainean de elită care folosește foarte mult și dronele. Avem imagini foarte, foarte sugestive. Explozii raportate la un depozit de petrol din Crimea ocupată și la mai multe situri energetice rusești în contextul unui atac cu drone ucrainene. Reuters spune că veniturile lunare ale Rusiei din petrol și gaze sunt pe cale să atingă cel mai scăzut nivel din august 2020. Congresul american, Congresul SUA, interzice, atenție, Pentagonului redirecționarea arbitrară a armelor destinate Ucrainei către alte nevoi. Da? De ce face lucrul acesta? Pentru că s-au prins și ei de schemă, Congresul american s-a prins de schemă, că Donald este Krasnov și că joacă precum îi cântă rusul de la Moscova. Axios spune că Statele Unite sunt pregătite să ofere Ucrainei garanții de securitate bazate pe articolul 5 al NATO. Foarte, foarte interesant, o să vă prezint și o coloană, o știre care a apărut ieri, o coloană rusească distrusă în întregime de către forțele ucrainene, comandate de către Magyar Brovdi, care este șeful păsărilor ucrainene, așa cum se numesc ele. Și vom începe exact cu această informație, coloană rusească prăjită de dronele ucrainene. Robert Iasipovici Brovdi, care este comandantul unității de elită Magyar Birds, relatează principala rezervă rusească de viermi din Donbass. Vedeți în această imagine cum rând pe rând sunt lovite aceste blindate și tancuri rusești.
Deci, întreaga rezervă de viermi rusească din Donbass a fost epuizată, așa că cea care ar fi trebuit stoarsă în Zaporojie, întreaga divizie 76, de desant de elită rusească a fost adusă și pe ei îi radem acum, spune Brovdi. Are și umor acest Brovdi și îi radem cu încălcarea vitezei regulamentare o zi, un batalion de viermi. N-aș dori să fiu în pielea rușilor și nu prea mai vrea nimeni să se sacrifice pe frontul din Ucraina, pentru că, din ruși mă refer, ucrainenii își apără propria țară. Iată că noi imagini ale regimentului Ahile, 429 separat de sisteme aeriene fără pilot, a distrus o conductă pe care inamicul o folosea pentru a infiltra personal în Kupiansk. Sursa informației este regimentul 429 separată de sisteme fără pilot Ahile. Hai să vedem despre ce e vorba. Hai că-l facem pe silent, pentru ca să putem și povesti. Da, știm foarte bine că la sfârșitul lunii aprilie Ahile a intrat în zona de apărare, deci această unitate de elită a intrat în zona de apărare rusească cu niște drone. Cred că v-am mai prezentat aceste imagini, nu cred, sunt foarte sigur. Dacă vă amintiți cum ieșau acești șobolani, din rând pe rând ieșau din aceste văgăuni în care i-a trimis tovarășul Putin să moară pentru gloria, în ghilimele, gloria Rusiei, pentru că Rusia va da faliment. Va da faliment economic în curând. Sunt semne din ce în ce mai puternice că Imperiul Rus se prăbușește. Iar atunci tovarășul Putin și cu tovarășii de la Kremlin vor suporta rigorile. Eu zic că și tovarășul Krasnov de la Casa Albă va fi luat la vizor de către Congres anul viitor, când va pierde. Trump va pierde majoritatea în Congres. Sunt semnale tot mai importante în acest sens, dar hai să ne bucurăm de priveliștea aceasta care ne este oferită de către cei de la Ahile, da? Unitatea de elită ucraineană. Comentăm spunând că, așa cum vă spuneau, au intrat în Kupiansk rușii și de atunci ucrainenii au lucrat eliminând personalul rusesc, preluarea controlului focului la punctele de trecere și minarea posibilelor rute de înaintare rusești. În timpul recunoașterii a fost descoperit un canal logistic neobișnuit, dar esențial, o conductă folosită de inamic pentru a-și infiltra personalul în periferia nordică a orașului Kupiansk. Aceasta era o rută sigură care permitea rușilor să acumuleze forțe, ocolind în același timp controlul focului. Regimentul Ahile a început să distrugă sistematic această rută. 3 tone de explozibili au fost folosite pentru a distruge conducta. Ulterior, unități conexe ale forțelor de apărare ale Ucrainei s-au alăturat operațiunii de distrugere a conductei. În această direcție, rușii au recurs la tactici de asalt folosind grupuri mici de infanterie. Din aprilie până în decembrie, la Kupiansk și în împrejurimi, regimentul 429 Ahile a reușit să neutralizeze 1877 de ruși, 998 de morți și 879 de răniți. Vedeți ce rată înfiorătoare, mult mai mulți morți decât răniți, ceea ce înseamnă foarte mult. Foarte bine, pentru că trebuie potoliți cumva acești muscali care visează să cucerească întreaga lume. Axios spune că SUA sunt pregătite să ofere Ucrainei garanții de securitate bazate pe articolul 5 al NATO. Statele Unite ar putea oferi garanții de securitate Ucrainei similare cu cele prevăzute din articolul 5 al Tratatului Nord-Atlantic, care ar fi aprobate de către Congres și ar avea caracter obligatoriu. După cum s-a menționat, negocierile privind garanțiile de securitate pe care Ucraina le va primi din partea SUA și Europa au înregistrat progrese semnificative. Un oficial american a declarat că administrația Trump este pregătită să ofere Ucrainei o garanție bazată pe articolul 5
al NATO, care ar urma să fie aprobată de Congres și ar fi obligatorie din punct de vedere juridic. Dorim să oferim ucrainenilor o garanție de securitate care, pe de o parte, nu va fi un cec în alb și, pe de altă parte, va fi suficient de puternică. Suntem gata să o supunem Congresului spre vot, a declarat oficialul american. El a spus că vor fi încheiate 3 acorduri separate privind pacea, garanțiile de securitate și reconstrucția și că ultimele discuții le-au oferit ucrainenilor o viziune completă asupra zilei următoare pentru prima dată. Explozii raportate la un depozit de petrol din Crimea ocupată și la mai multe obiective energetice rusești în contextul unui atac cu drone ucrainene. Un articol al celor de la Kyiv Independent. Un depozit de petrol din apropierea orașului Uriupinsk, regiunea Volgograd, și o centrală electrică din Smolensk au fost lovite de către dronele ucrainene, a relatat presa. Autoritățile ruse au raportat 41 de drone deasupra teritoriului Crimeei, ocupate temporar, pe fondul exploziilor raportate la un depozit de petrol din apropierea orașului Simferopol, a relatat canalul pro-ucrainean Telegram Crimean Wind. Și vedem în această imagine cum Rusia a ocupat în întregime și a transformat Crimea într-o republică autonomă care avea o populație înainte de război de aproape 2 milioane de locuitori. Combinatul chimic Akron din orașul rusesc Veliki Novgorod a fost lovit în atacul cu drone, iar fum se ridică deasupra locului unde s-a produs acest atac, a relatat canalul de Telegram Excel Nova. Și hai să vedem despre ce e vorba. Da? Se poate vedea destul de... Se vede destul de bine, sper. Am mărit cât am putut de mult. Un atac foarte, foarte puternic. Este o filmare de la câțiva kilometri. Deci, ucrainenii atacă în continuu această mașinărie de război a Rusiei. Vești bune. Veniturile lunare ale Rusiei din petrol și gaze sunt pe cale să atingă cel mai scăzut nivel din august 2020. Este vorba despre bănuții cu care își finanțează rusnacii mașinăria de război. Veniturile statului rus din petrol și gaze în decembrie se vor înjumătăți probabil față de anul precedent la 410 miliarde de ruble, adică 5,17 miliarde de dolari, ca urmare a prețurilor mai mici la țiței și a aprecierii rublei, au arătat vineri calculele Reuters. Veniturile din petrol și gaze reprezintă principala sursă de numerar a Kremlinului, reprezentând un sfert din veniturile bugetului federal, care au fost drenate de cheltuielile masive de apărare și securitate de când Rusia a început campania sa militară în Ucraina în februarie 2022. Pentru întregul an, veniturile sunt prevăzute să scadă cu aproape un sfert până la 8,44 trilioane de ruble, sub previziunile Ministerului Finanțelor de 8,65 de trilioane de ruble, conform calculelor bazate pe date din surse industriale și statistici oficiale privind producția, rafinarea și aprovizionarea. Rusia a raportat cele mai mici venituri lunare din petrol și gaze de 405 miliarde de ruble în august 2020, când prețurile petrolului au scăzut în timpul pandemiei de COVID-19. Sergei Konigin, analist senior la Banca de Investiții Sinara, cu sediul la Moscova, a declarat că deficitul bugetar de 1,6 trilioane de ruble așteptat în decembrie va fi acoperit cu obligațiuni de stat, dar anul 2026 va fi mai dificil. Anul viitor este o mare provocare pentru buget, deoarece acesta a fost elaborat în cadrul unui scenariu optimist cu petrol la $59 pe baril,
și o rublă de 92 per dolar, a spus acesta. Prețul petrolului rusesc, utilizat în scopuri fiscale, a scăzut în noiembrie, atenție, cu 16,4% față de octombrie, ajungând la 44,87 de dolari pe baril, în timp ce rubla s-a apreciat la 80,35. Konygin se așteaptă ca amendamentele la bugetul din primăvara viitoare să utilizeze Fondul Național de Avere pentru a acoperi deficitul în condițiile unui preț al petrolului mai mic. Ucraina și susținătorii săi occidentali au declarat în repetate rânduri că vor să reducă veniturile din petrolul rusesc pentru a forța al doilea mare exportator de petrol din lume să pună capăt războiului din Ucraina. Ministerul Finanțelor se așteaptă inițial la venituri din petrol și gaze la 10,94 trilioane de ruble în acest an, dar a efectuat o revizuire descendentă în octombrie pentru a ține cont de prețurile globale ale petrolului, care au fost împinse în scădere de îngrijorarea privind excesul de ofertă. Da? Așa va intra Rusia în faliment de la bani, de la economie. Congresul american interzice Pentagonului să redirecționeze arbitrar armele destinate Ucrainei către alte nevoi. Un articol foarte interesant al celor de la Militarnăi. Congresul SUA a adoptat legea de autorizare a apărării naționale pentru anul fiscal 2026, prin care legislatorii au interzis Pentagonului, sau cum zic ei acum, Ministerului de Război, ceva de genul ăsta, să deturneze neautorizat arme fabricate pentru Ucraina. În cazul unei nevoi urgente de astfel de arme, se oferă compensații. Da? Suma totală a bugetului de apărare al SUA pentru anul 2026 este de aproximativ 900 de miliarde de dolari, o sumă imensă, ceea ce îl face unul dintre cele mai mari bugete de apărare din istoria SUA. Legea prevede continuarea inițiativei de asistență pentru securitate și alocarea a 400 de milioane de dolari în 2026. Alte 400 de milioane de dolari sunt prevăzute pentru 2027. Inițial, Senatul a propus 500 de milioane de dolari, iar Camera Reprezentanților 300 de milioane. În urma negocierilor, părțile au ajuns la un compromis la nivelul de 400 de milioane de dolari. Aceste fonduri nu sunt axate pe livrări directe din depozitele americane, ci pe producția de arme noi către industria americană. De asemenea, includ instruire, întreținere și sprijin logistic. Da, este un articol foarte, foarte interesant. Vă las link în comentarii pentru că ne-ar lua foarte mult parcurgerea lui. Ceea ce este foarte important este faptul că, iată, Trump este frânat, este stopat să facă astfel de nasoale de către Congresul American, care se pare că s-a trezit la realitate. Trecem la ziua 1390 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 710 militari, destul de puțin, înseamnă că s-au potolit, i-au potolit puțin ucrainenii. În săptămâna aceasta au avut pierderi și de 1400 și de militari pe zi. Rușii au mai pierdut un tank, 7 vehicule blindate de luptă, 9 piese de artilerie, ucrainenii reușind să doboare 440 de drone rusești și 13 rachete balistice. Hai să dăm un ochi și pe hărțile Deep State și vom începe cu ceea ce ne interesează foarte mult, să vedem dacă în zona Kupianskului, da, din câte se observă, lucrurile rămân foarte, foarte clare. Rușii sunt în continuare încercuiți. Este harta din data de 13, deci s-a mai actualizat cu o zi. Rușii rămân în continuare încercuiți în Kupiansk, ucrainenii reușind să această eliberare masivă de teritoriu undeva la 40-50 de kilometri pătrați, așa cum vă spuneam și ieri. Și mă aștept ca mâine, poimâine să apară rușii să fie complet
complet ocupat, prizonieri luați. Și mă aștept ca în zilele următoare aici această halcă de aproximativ 5 km pătrați să fie complet albăstrită. Dăm un ochi așa spre nord să vedem Vovchansk și zona Harkivului. Așa cum se poate observa, n-au existat modificări ale fronturilor. De asemenea, în zona Sumă, mărim ca să nu avem nicio surpriză, n-au existat modificări. În schimb, rușii au reușit, trebuie spus acest lucru, un avans în această zonă, în punga Pokrovsk-Mârnograd, un avans destul de mic, eu îl cuantific la 1,5 km pătrați înspre Râvne. Da? Se poate observa în continuare Pokrovsk, jumătate din Pokrovsk este disputat și Mârnogradul în întregime este în posesia ucraineană. Observăm și o eliberare la Ivanivka, da, o eliberare care a fost făcută luna trecută, deci nu recent. Și vreau să vă mai arăt, am observat pe hartă un avans rusesc într-o altă zonă. Am dat înainte un scroll să vedem dacă... da, uite aici, înspre zona Kramatorsk-Sloviansk, da? Rușii au reușit la sud de Siversk să înainteze destul de semnificativ. Este vorba despre o suprafață, zic eu, de aproximativ 15 km pătrați, poate chiar mai mult, cu această bucată din teritoriu. Este vorba despre localitatea Vâmca. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului la data de 13 decembrie. Cu principalele informații, forțele ucrainene continuă să avanseze în interiorul și în apropierea Kupianskului, iar mai multe detalii despre efortul contraofensiv au apărut. Ucrainenii au început operațiunile contraofensive în septembrie 2025, după avansul relativ rapid al Rusiei în direcția Kupiansk și infiltrările din Kupiansk pe care vi le-am prezentat. Avem și o hartă a celor de la Institutul pentru Studiul Războiului cu Kupianskul și aici ni se prezintă ce v-am prezentat și ieri, cum au reușit ucrainenii să îi încercuiască. Forțele ruse au lansat în total 495 de rachete și drone împotriva Ucrainei în noaptea de 12 spre 13 decembrie, vizând în principal infrastructura energetică din întreaga țară. Vedem acest tabel cu loviturile rusești cu rachete și drone de la 1 ianuarie 2025 până în 13 decembrie 2025. Zelenski a anunțat că va purta discuții privind soluționarea pacifismului, unui acord de pace cu delegațiile americane și europene la Berlin în următoarele zile. Vă las și hărțile la final. Axa nordică Sumă, Harkiv, Lugansk, Borova-Lăman, Donetsk, Siversk, Kostiantinivka, Pokrovsk și Mârnograd și axa sudică Zaporozhye, deci estul Zaporozhye și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!